Salutare! Astăzi vorbim despre un termen care a început să apară tot mai des în discuțiile din lumea tehnologiei: vibe coding. Dacă sună nou, nu e nicio problemă. E un concept destul de proaspăt, dar unul care promite, sincer, să schimbe din temelii modul în care ne gândim la crearea de software. Așa că haideți să vedem exact despre ce e vorba. Gândiți-vă la asta, să poți construi o aplicație întreagă, funcțională, doar descriind-o, ca și cum ai sta de vorbă cu cineva și i-ai povesti ideea ta. Asta, în esență, e marea promisiune din spatele vibe coding. Bun. Acum că am stârnit, sper, puțină curiozitate, hai să definim clar ce înseamnă acest nou mod de a programa. Deci, la bază, vibe coding elimină complet, nevoia de a scrie linii de cod. E o trecere de la sintaxă, punct și virgulă și funcții complicate la instrucțiuni simple în limbaj de zi cu zi. Pur și simplu spui ce vrei, iar un AI, de obicei unul bazat pe modele de limbaj foarte avansate, se ocupă de toată munca grea. El construiește totul: interfața, baza de date, logica, absolut totul. Analogia asta surprinde perfect ideea. Nu mai ești singur în fața unui ecran gol întrebându-te de unde să începi. Ai practic un partener AI care îți traduce viziunea direct în ceva funcțional. Ok, acum știm ce este, dar de ce e considerat un concept revoluționar? Care sunt de fapt avantajele concrete? De ce ar trebui să ne pese? Aici este punctul cheie. Uneltele tradiționale de tip no-code, pe care le știm deja, au făcut designul vizual destul de simplu. Oricine putea să tragă niște butoane pe un ecran, dar logica din spate, adică ce se întâmplă când apeși pe butonul ăla, a rămas mereu complicată. Ei bine, vibe coding vine și rezolvă exact problema asta. Se ocupă și de cum arate, dar, mai important, și de cum funcționează. Și beneficiile sunt pur și simplu transformatoare. În primul rând, bariera de intrare practic dispare. Nu mai trebuie să înveți un limbaj de programare complex, ce e uriaș. Apoi, viteza incredibilă. Un prototip funcțional poate fi gata în minute, nu în săptămâni sau luni. Modificările se fac la fel de fluid. Iar ideea de bază este extrem de puternică. Dacă poți să explici o idee în cuvinte, acum chiar există uneltele necesare pentru a o și construi. Bun, să trecem la partea practică. Cum anume se transformă o simplă idee într-o aplicație reală folosind metoda asta? Procesul e surprinzător de direct. Începi pur și simplu prin a descrie ce vrei să facă aplicația, apoi, și asta e partea aproape magică, te uiți literalmente cum AI-ul scrie codul și construiește totul în timp real sub ochii tăi. După asta, ajustezi și rafinezi tot printr-o conversație, iar la final, publici aplicația web. Uite un exemplu simplu, de zi cu zi, un prompt, o cerere, că asta e tot ce trebuie pentru a genera o aplicație mică și utilă, gata de folosit. Evident, cu cât descrierea e mai specifică, cu atât și rezultatul va fi mai bun de la început. Dar nu e vorba doar de aplicații simple. Se pot construi și unelte de business mult mai complexe. O cerere ca asta poate genera un întreg sistem de management al facturilor, o sarcină care în mod normal ar necesita o echipă de dezvoltatori și mult timp. Deja vedem platforme care aplică principii similare pentru a genera interfețe direct dintr-o descriere. E fascinant. Și ce se întâmplă dacă vrei să schimbi ceva? E la fel de simplu. Poți fie să scrii în chat ceva de genul schimbă culoarea butonului în albastru, fie să folosești un editor vizual clasic, point and click, pentru ajustări de finețe. Ai control total. Vibe coding nu e doar o unealtă de construcție, ci și una de învățare. Dar ca orice tehnologie nouă, are și limitele ei. Hai să fim realiști și să le analizăm pe amândouă. Pentru cineva care vrea să învețe programare, metoda asta e fantastică. E ca mersul pe bicicletă cu roți ajutătoare. Poți vedea imediat cum ideile tale se transpun în cod real, ceea ce te ajută să înțelegi conceptele de bază fără frustrarea aia de la început de a scrie totul de la zero. Concret, cum se poate învăța? Păi, în primul rând, platformele îți arată codul pe care îl generează. Așa se face legătura directă între ce ai cerut tu și instrucțiunile tehnice. Apoi, poți crea un joculeț simplu, cum ar fi piatră, hârtie, foarfecă, ca să înțelegi vizual logica aia de tip dacă se întâmplă asta, atunci fă aia. Și, mai mult, poți folosi un mod special de discuție pentru a explora idei cu AI-ul ca la o ședință de brainstorming, fără ca el să aplice modificările imediat. E important să fim realiști în privința stadiului actual al tehnologiei. Deci, ce se poate face acum? Se pot construi aplicații web destul de complexe, optimizate pentru mobil și se pot conecta la alte servicii. Ce nu se poate face încă? Păi, nu se poate exporta o aplicație nativă, pe care să o publici direct în App Store sau pe Google Play. Deocamdată este o tehnologie bazată pe web. Și acum, în final, să ne gândim un pic la impactul pe termen lung.
ce înseamnă de fapt vibe coding pentru viitorul creației digitale. Să ne întoarcem la exemplul cu panoul de facturi. A construi o astfel de unealtă în câteva minute poate economisi mii, poate zeci de mii de dolari din costurile de dezvoltare tradițională. Impactul economic e deci imens, mai ales pentru afacerile mici și startup-uri. Dar, dincolo de bani, acesta este probabil cel mai important aspect. Oricine are o idee, fie că e antreprenor, student sau creator de conținut, are acum posibilitatea să o transforme în realitate, fără să aibă nevoie de cunoștințe tehnice avansate sau de un buget uriaș. Și asta ne lasă cu o întrebare de final. Una destul de profundă. Asistăm la o democratizare a creației de software cum nu am mai văzut până acum? Rămâne de văzut ce inovații extraordinare vor apărea atunci când singura limită nu va mai fi cunoașterea unui limbaj de programare, ci pur și simplu imaginația.